nearly done. Salut și am la un episod din Assassin's Creed. Suntem înapoi și unde fix ne-am rămas. You'll see. Maybe they'll even let you watch when it begins. What? It's not as terrible as you think. Look, I know you're not gonna let me leave. So why not tell me what's going on? Humor me. I'm not an idiot, Mr. Da. Miles. I think you've already learned quite a bit. I don't know what you're talking about. Da, pe bune. Of course not. All right, let me ask you something else then. Yes? Ce se mai întâmplă Some of the aici? stuff I'm seeing in the Animus, sometimes it seems wrong. Untrue, like the history is off somehow. Aha. It doesn't what, Mr. Miles? Match up with what you read on an online encyclopedia? What your high school history teacher taught you? Let me ask you something. Do these supposed experts have access to secret knowledge kept hidden from the rest of us? There are books, letters, documents, all sorts of source material from back then. Some of it seems to contradict what the Animus is showing me. Anyone can write a book, and they can put whatever they want on its pages. Anything. Used to be, we thought the world was flat. Some people still do. Yes, and they publish books about it. Or that the moon landing was a hoax. I believe there's also a book claims the world was created in 7 days. A bestseller, too. Where's this going, Doc? The point, I suppose, is that you shouldn't trust everything you hear, everything you read. What's that your ancestors said? Nothing is true? Everything is permitted. Da. Yes, Mine adevăratul că e exactly. permis. It's part of what makes the Animus so spectacular. There's no room for misinterpretation. There's always room. Ba da. Touché, Mr. Miles. Now that I've answered your question, can we begin? Da. Hai. Lasă-mi și mie să merg. Deci, ok, intrăm în de-astea în conspirație aici. Dar oricum. Ziceți-mi în comentarii ce vreți să ne mai jucăm. Nu știu. Ce joc ați mai vrea să ne jucăm sau ceva, nu știu. Dați voi like, share, subscribe, chestii de genul. Dați-mi aici de comentarii acolo, când sunt pornite comentariile, când le dezactivează. Aproape de ce? Is now all that stands between us and victory. It is his mouth gives the orders. His hand pays the gold. With him dies the knowledge of the temple treasure and any threat it might pose. I still don't understand how a simple bit of treasure could cause so much chaos. The peace of Eden is temptation given form. Yes, Merely I did. luptam done to Robert. Once he tasted of its power, the thing consumed him. He saw not a dangerous weapon to be destroyed, but a tool. One that would help him realize his life's ambition. He dreamed of power then. Yes and no. He dreamed, still dreams, like us, of peace. But this is a man who sought to see the Holy Land consumed by war. Exact. No, Altair. How can you not see when you're the one that opened my eyes to this? What do you mean? What do he and his followers want? A world in which all men are united. Da, că I suntem do not uniți, despise his pace. goal. I share it, but I take issue with the means. Exact, Peace is something to be learned, to be understood, exact. to be embraced. He would force it. Nu poți să forțezi pacea, trebuie să înveți. Ok. Strange to think of him in this way. Exact, nu? Așa și eu, că e ciudat. Never harbor hate for your victims, Altair. Such thoughts are poison and will cloud your judgment. Could he not be convinced then to end his mad quest? I spoke to him in my way. What the fuck, stai și tu through și you. așa. What was each killing if not a message? And he has Exact. chosen to ignore us. Then there's only one thing left to do. Jerusalem is where you faced him first. It's where you'll find him now. Let this final offering lend you strength. Go, Altair. Go! It's time to finish this. Da, trebuie să terminăm chestia asta, hai. Ne apropiam de finalul jocului. Nu cred că aveam mult. E nice. Oh, avem sabie nouă. New ability gain sword, new weapon, extra... avem încă 15
Throwing knives. Și l-am ascuns, e schimbată sau care e faza? Când să ajungem? În Ierusalim. Vreau să mergem în Ierusalim. Nu-mi place de la din Ierusalim, de la birou. Dar ce să spunem, că ești foarte inteligente ăștia, cum îi cheamă. Liderii ăștia din asasinilor. Da, o să mă folosesc de cuțitele alea când e la distanță, ok. Hai să vorbim cu ăsta. Safety and peace, Altair. Da. Upon you as well, brother. Seems fate has a funny way with things. So Exact. it's true then. Robert de Sable is in Jerusalem. E în Ierusalim. Seen the nights myself. Only misfortune follows that man. If he's here, it's because he intends ill. I won't give him the chance to act. Do not let vengeance cloud your thoughts, brother. We both know no good can come of that. I have not forgotten. You have nothing to fear. I do not seek revenge, but knowledge. Truly, you are not the man I once knew. Exact, nu My mai work has sunt. taught me many things, revealed secrets to me. Am învățat multe But there are still chestii. pieces of this puzzle I do not possess. What do you mean? All the men I've laid to rest have worked together, united by this man. Robert has designs upon the land. This much I know for certain. But how and why, when and where, Exact. these things remain out of reach. Adică Crusaders and Saracens were... să fac așa un rezumat la ce a spus Altair, e că nu știe exact cum, când și unde, ce vrea să facă exact ăsta, cum îl cheamă, șeful Templierilor. E o chestie, nu știu, e nesigură chestia asta. E o... De ce și cum și de-astea, adică pe came bune. together? They are none of these things, but something else. Templars. The Templars are a part of the Crusader army. Or so they'd like King Richard to believe. Da, adică să dau Their only allegiance is to Robert de Sable, some mad idea. mai lui that they Robert de will stop Sable ăla. You spin a strange tale. You have no idea, Malik. But tell me where they've been seen. N-are treabă Should cu be regele activated before he Richard. slips away. 3 places I can say for certain. West of here, near both a guard tower and a hospital. And to the southwest, at the Church of the Holy Sepulchre. Cred că e ceva în... I will do the same. Cred că e ceva, nu știu ce zic, de ordinul asasinilor, că se întâmplă ceva dubios în ordinul asasinilor. Bă, ăsta măcar cum mai de treabă, că Altair a mai învățat niște lecții și de-astea de viață relativ, adică mai înțelept. Acum trebuie să mergem în districtul oamenilor cu venituri medii. Ok, asta a fost dubios. Am 15 de-astea, sabia 9, dar e bine să cu aur pe ea. N-am treabă cu tine. Hai, era și arabi. Bă, dar îmi place că în Ierusalim e mai comparativ cu ăla, cum se cheamă, cu Acre, e mult mai colorat ăsta. Gen, sunt culorile și luminile mai viu colorate. Tot. De ce copil face chestia asta, pe bune? Aladdin? Nici mai să leave this place. Măcar nu mai vede nimeni acum. Poate acum am învățat și să. Bă, dar îmi plac culorile astea, că tocmai am plecat din Acre, unde era totul sterp așa culorile, erau moarte, nu știu, erau toate așa, nu știu. Ați văzut și voi cum erau shader-ul, cum ar veni, sau luminile și din joc. Haideți la o parte. Hai să vedem aici ce ne deblocăm. Iar ce să facem, stai, da, să facem alte investigații, nu știu ce. Văd că nu ne debloca nimic, hai să mergem aici, lângă. De aici. I'm so hungry.
Păi ești so hungry, păi uite la muncă. Știi de ce mă urmăresc așa deodată dacă mă urc și eu pe un perete? Acum intri, bine că acum intri în asta, dacă n-am nevoie să intri, tu nu intri. Urcă-te acolo, nu cădea pe jos. Ok, acum să stai, că nu poți să ieși, acum suntem blocați aici. Hai, mai... Bă, dar ce au venit toți ăștia după mine? De ce cazi? Nu trebuie să de ce cade așa random. Uite de ei. What the fuck? Mama, avea o secundă. Bine că ăsta nu se pune să... Ăsta în loc să fugă, se întoarce cu spatele. Vine să fugă înainte, se întoarce cu spatele segați de pereți. Bă... Un assassination challenge. Uite de aici. Uite-l acolo. Să mergem în partea cealaltă. Unde vor ăștia bani? Safety and peace, master. Have you seen all the vile Templars in town? I have been ordered to kill as many as I can before the burial of your latest victim, Majd Udin. I am sure if it were your mission, it would be done in no time. I have learned much while looking for those Templars. I will share valuable information with you when you get back. No. E că trebuie să o omorâm. Deci uite, primul e aici, deci că sunt 1, 2, 3, 4, 5. I've done nothing wrong. No, please don't leave. Please don't please. Dă-te la o parte. My family is sick and dying. Could you spare a few coins? Dă-te la o parte. Dă-te la o parte. Nu. Poor and sick and hungry. Please, sir, have any money? Dă-te la o parte. Where is the one responsible? Partea cealaltă. Ok. Nu, o să cad direct peste aia acolo. Dă-ți drumul. What is it that you want? Are you a friend of mine? Dă-te... What is it that you want? N-am nimic cu tine, ce vrei cu... What the fuck, vine la mine, că ce-am eu cu el? Ce vreau de la el? Nu am nimic de la el. Deci până unde a concluzionat eu că vreau ceva de la el. La Templierii ăștia n-am mai văzut până acum asasini. De pot să merg așa pe lângă ei și n-am nicio treabă cu mine. And so we must seize this opportunity. Evvelki sefer elimizden kurtulduk. Bu sefer kaçmasına izin vermeyin. Și unde e ultimul? Ok, l-am văzut. Da, nimeni n-a văzut nimic. Îmi place jocul ăsta.
Who saw what happened here? Nu știu până să te văd aia, să nu zică nimeni nimic. Who saw what happened here? Yeah. Nimeni n-a văzut nimic, aia e faza. Nu te arunca așa, what the fuck, ești nebun. Alte dăți când am nevoie să sar, tu nu sar și decât te prind. Exact, e de la Dumnezeu. Ia zi. Uite ce mai sunt acum să mă urmără marcași. To fight them all at once would be unwise. Da. To let them chase you for a while before striking back. But it is disrespectful for me to tell a master how he should behave in combat. Forgive me, master. Ok, ești iertat. Da, nu să omorâm pe fiecare în parte așa, decât să omorâm tot ce dată. Hai să vedem ce zice Malik. Am văzut că se prinde nebun pe aici. Prinde-te așa, urcă-te și pe ăsta, ce ți de greu să te urci. Mamă. Asta pur și simplu, nu știu, acum mai văd că merge bine cu parcurul, dar nu are chef să facă parcurul, nu știu, are gaiurea, nu știu. Dă-ți drumul, decât trebuie să apăs ca să-ți dai drumul. Acum trebuie să dai drumul pe jos. Uite așa. Prinde-te. Mai luat unul de ăsta. Uite că e în față la... Da, uite la aici. Hai, coboară acolo, nu mai faci așa pe spate. Hai să vedem. I've learned much about our enemy. Exact. Share your knowledge then. Hai să vedem Let ce us see zicea. what can be done with it. Robert and his Templars walked the city. They've come to pay their respects to Majd-ud-Din. They'll attend his funeral, which means so will I. De ce Majd-ud-Din era ăla? Would attend his funeral. Da. I have yet to divine their true intentions, though I'll have a confession in time. The citizens themselves are divided. Many call for their lives. Still others insist that they are here to parley, to make peace. Peace? Deci unii zic că e pentru The others pace. I've slain have said as much to me. That would make them our allies. Da. And yet we killed them. Make no mistake, we are nothing like these men. Exact. Though their goal sounds noble, the means by which they'd achieve it are not. Da, e că ținta lor e... So what is your plan? Deci ținta lor, sau ce vor să atingă ei, este un gest nobil, dar ca să ajungă la chestia nobilă trebuie să facă omoare oameni și de astea. Hai să ne odihnim sau ceva. Mai să mergem să-l asasinăm pe ăla sau... hello? Fortune favor your blade, brother. Malik, before I go, there's something I should say. Ce? Be out with I it. love you, ce? I've been a fool. Normally I'd make no argument, but what is this? De ce? What are you talking about? All this time, I never told you I was sorry. Too damn proud. You lost Yep. your arm because of me. Asta Qadar. You had every right to be angry. I do not accept. Ăsta de la început, Malik ăsta e. No. Eu am văzut că n-are o mână. I do not accept your apology because you are not the same man who went with me into Solomon's temple. And so you have nothing to apologize for. Malik. Perhaps if I had not been so envious of you, I would not have been so careless myself. I'm just as much to blame. Don't say such things. We are one. As we share the glory of our victories, so too should we share the pain of our defeat. Exact. In this way, we grow closer. We grow stronger. Chiar dacă facem asta împreună, și câștigurile și și la bine și la rău, cum se zice. Hai că pot să plec acum.
Ok, unde e ăla? Am văzut unde e, departe, în cap. Hai, pleacă și de aici. Pornește și de pe loc, mai bine. Hai să terminăm cu asta și apoi să încheiem videoclipul. Și poate cred că în episodul, nu știu cât mai durează până o să terminăm și seria asta, dar simt că ne apropiem. Eu simt că ne apropiem de mult. Uite aici e... So hungry. It's forbidden for you to be here. Infidel, die! Poți să pe la morul cu sabia asta. Băi, sabia se omoară instant, adică... Taken too soon from this world. Taken too soon from this world. Sorrow and pain at his passing. But you should not. For just as we are all brought forth from the womb, so too must we all one day pass from this world. It is only natural, like the rising and the setting of the sun. Take this moment to reflect on his life and give thanks for all the good he did. Okay. Know that one day you will stand with him again in Bă, paradise. ăsta e bărbat sau femeie care buzele cam roșii? Trebuie să văd pe mască. What? Arată ca o femeie. Ok, și? Amin. Amin. As you know, this man was murdered. We have tried to track his killer. Da, și But care it e? has proved difficult. A, și omoară pe... These creatures cling to the shadows and run from any who would face them. Mă, sunt aliați ăștia arabii cu templierii. For seems one stands among us. He Among wants us. with his presence Among us. and must be made to Amogus. pay. Seize him. Bring him forward. Ah, ne-a that văzut? God's What? justice might be done. What? Bă, ce greu să... Am templierii ăștia. What the fuck, de ce te... Dă-mi drumul, ia prima mână de pe mine. Dar lovește și toată cu sabia aia. Că... A... Bă, dar e greu să... Mamă, ce... De ce caz la pământ? Dă-i cu sabia. Dă-i Blochează loviturile, aia trebuie să faci. Blochează loviturile! Bă, deci jocul ăsta e... Gameplay-ul din jocul ăsta are, nu știu, adică pe bune. Deci eu pun să pareze, dar el nu pare. Uite așa. Da, e femeie, ca uite, e femeia că se aude pe voce. Hai, muriți toți. Alege și tu un de ăsta și o lovește de aici. Uite așa. Cum s-a lovit în... S-a blocat. Bește, what the fuck?
Moaro! Hai! I would see your eyes before you die. Femeie, what the fuck? You expected someone else. What sorcery is this? Ce vrăjitorie e asta? We knew you'd come. E o femeie! Needed to be sure he'd have time to get O away. femeie! So he flees. We cannot deny your success. You have laid waste to our plans. First the treasure, then our men. Ce vrăjitorie e asta? O femeie? Nu să mă zice așa. But then he saw an opportunity to reclaim what has been stolen. To Mi se turn pare your dubios victories to asta our ce se advantage. întâmplă. Unde e ăla? Still holds your treasure, and we've routed your army Exact, i-am furat armata, tot He'll fail again. cu moara. Ah, but it's not just Templars you'll contend with now. Speak sense. Robert rides for Asa to plead his case that Saracen and Crusader unite against the Assassins. That will never happen. They have no reason to. Had, perhaps. But now you've given them one. 9, in fact. Ce nouă The bodies motive. you've left behind, victims on both sides. You've made the Assassins an enemy in common and ensured the annihilation of your entire order. Well done. Stai Not ce? 9, 8. What do you mean? You were not my target. Nu I era will ținta. not take your life. You're free to go, but do not follow me. I don't need to. You're already too late. We'll Ce? see. Ok, hai să ne ascundem. Să întoarcem înapoi la... Mamă, sunt departe ea. Ăla de fapt. Bă, n-am nevoie să mă vadă ăștia. Stop him, păi stop him. Uite, ascunde-te aici. Cine te-a văzut? Save Citizen. Plați-mă cu Save Citizen. Acum am și alte treburi mai bune de făcut decât Save Citizen. Save myself. Bă, ascunde-te aici. What the fuck? De ce sari? Dar nu știu cine mă tot vede. Un templier. Filthy heretic! Away with you! You'll never... Cine tot trage cu arcul, bă? Aruncă cu aruncă cu cuțite în ei, what the... Mamă, dar ce... Bă, și pe bune nu puteau să arunce o cuțite în ei. Altair pe bune. Te uitai la ei și nu întoarce camera asta așa iurea. Deci jocul ăsta e plin de bug-uri. Uite așa. Mai făcut și până acum chestii. Dă-ți drumul și intră acolo. Mor hoțule care hoț. Mamă, bă, dar ăștia sunt peste tot. Să mă ascund undeva pe aici, să nu mă găsească ăștia. Uite acolo. Stau aici puțin și apoi mă duc direct acolo la noi, în ăsta. Gata, acum putem să ne ascundem acolo. Hai. Să dispunem lui ăsta. Ce-am aflat. I had heard the funeral turned to chaos. Da. What happened?
Robert de Sable was never here. Da. He sent another in his stead. He was expecting me. You must go to Al-Mualim. There's no time. She told me where he's gone, what he plans. If I return to Masyaf, he might succeed. And then, I fear we'll be destroyed. Pe cine vreau să moare He ăștia, de killed most fapt? of his men. He cannot hope to mount a proper attack. Wait, did you say she? Da. Yes, it was a woman. Strange, I know. Da, e But ciudat. that's for another time. Femeile For now we must focus sunt un on mister Robert. pentru He may Altair. have thinned his ranks, but the man is clever. He goes to plead his case to Richard Nu știu, am impresia că o să devină gagica lui Altair pe viitor. Că mereu e așa, în toate jocurile de genul mereu e așa. Surely you're mistaken. This makes no sense. These two men would never. Oh, but they would. Da. And we have ourselves to blame. The men I've killed, men on both sides of the conflict. Exact, Men din important to both leaders. Robert's plan may be ambitious, but it makes sense. And it could work. Look, brother. Things have changed. Exact, au schimbat, We o să must știu și eu, return da. to Masyaf. Nu știu ce să facem, We deci... cannot act without our master's permission. It could compromise the Brotherhood. I thought you had learned this. Stop hiding behind words, Malik. You wield the creed and its tenets like some shield. He's keeping things from us. Important things. Da, e You chiar... one told me we could never know anything, only suspect. E clar că Well, I suspect ascunde this business ceva. with the Templars goes deeper. When I'm done with Robert, I will ride for Masyaf that we may have answers. But perhaps you could go now. I cannot leave the city. Then walk amongst its people. Seek out those who served the ones I slew. Learn what you can. You call yourself perceptive. Perhaps you'll see Află și tu something I informații de cannot. la ei. I don't know. I must think on this. Do as you must, my friend. But it's time I ride for Arsuf. Every moment I delay, Arsuf, our enemy gets unde? one step ahead of me. Dar o să încheiem episodul în curând, că deja filmăm destul de mult I timp. promise. Și am și mult de editat și... Da. Ok. Deci cam atât a fost episodul de azi. Dacă v-a plăcut, dați like, share, subscribe și ne revedem data viitoare. Cred că la o să fie finalul jocului, nu sunt foarte sigur, dar cred că ne apropiem de finalul jocului sau de un mega plot twist. De jocul ăsta chiar nu știu ce se întâmplă exact, că nu am jucat niciodată Assassins Creed 1 să-l termin. Am jucat puțin la început, dacă mai a fost, deci... salut!